Brânza cu ierburi provensale a fost ceva pentru că avem și noi preferințe pentru zona mediterană și atunci am găsit un amestec de mirodenii care era tocmai să redea acea zonă. Am avut o producție de 3-4 ani chiar și pe urmă a venit o prietenă foarte bună de mea și mi-a dus un amestec de mirodenii și și-a dorit să-i fac o brânză cu acel amestec. Și mi-a spus de unde e, provine de la o fermă ecologică din județul Harghita. Am încercat-o, i-a plăcut și ei, mi-a plăcut și nouă, am contactat producătorul și de atunci facem și brânza cu mirodenii sicuiești. Deci este practic, partea autohtonă a ideii de a pune mirodenii, pe când mai degrabă reprezintă grădina. Deci sunt mai mult mirodenii și ierburi de grădină în cea de mirodenii sicuiești. Mă refer aici la un pic de ardei iute, isop, tarhon, practic asta e amestecul.